Salut și bine m-am găsit la un episod mai special cu sora mea. Scuzați-mă! Cu sora mea Petra. Asta e mapa de a ei. What the fuck tu? Deci, să vă zic, înainte să filmăm, a venit un zombie să ne întrerupă filmarea că zice că nu, asta zic așa nu eu. Sunt sigur că cică, bă, ăștia vor să filmeze și hai să întrerup frumos și eu. Sper să nu sper că o să se supere, cică, cred că asta au gândit zombală ora. Dă-te din fața mea. Scuză-mă! No, oricum. Hai să începem episodul propriu zis. Așa că, da. Scuze! Fuck you, Petra. Deci, dacă vreți să știți, ea mă lovește de fiecare dată. Deci nu vă mirați ca să mă lovească. Bine, acum Tot din fiecare din greșeală face, na. Oricum. Deci, da. Asta e o serie mai rară va fi postată pe canalul meu, pentru că și ea merge la școală. Nu că ar conta prea mult că ea merge la școală. Într-azera. Mă bâlbâi. Școala 0. Nu școala 0. E în clasa 0. În clasa. Petra, ți-am lăsat 4 bucăți de pâine, 4 pâini în chest. Hai, uită. Deci ea are noroc cu armura asta, pune în chest. Stai, pot să-mi iau una, fiindcă... Nu, pune mai întâi în chest. O să luăm mai când jucăm off camera. Sunt norocoasă. Foarte. Mulțumesc. Să-mi spuneți dacă mă auziți, că mi-am pus... Ce? Am vrut să mănânc. Petra, tu ai ceva probleme? Nu? Văd. Dacă vreți să știți, când iai pe balcon, știți ce faci ca să meargă jos? Sare de pe balcon. Da. Câteodată sar. Câteodată. Deci, da, cam asta așa arată. E destul de fain, avem o fermă. Deci, da. Deci, câte like-uri vrei să strângem? Eu? Da. 4. 4, ați auzit-o, 4 like-uri. Și să-mi ziceți dacă vreți facecam. Ce mai? Adică, altfel zis, să-mi vedeți fața când joc. O să fie așa ceva, un pătrat aici cu fața mea. Dacă vreți. Dacă nu vreți, și asta e grădina noastră. Am mai încercat să filmez și mereu mi s-a oprit filmarea pentru că am avut, nu știu ce a fost dezactivat. De exemplu, prin casa asta a fost o spărtură din cauza unui creeper. Fiindcă eu am fost pe balcon, am mers de pe balcon jos, după aia creeperul a explodat la casă. Da, Pia e cea mai norocoasă cu explodat. Hei, adică a bubuit. Da. Deci să-mi zic și dacă mai vreți episoade cu Petra și nu uitați, livestream sâmbătă asta de la ora 6, vă aștept pe YouTube. Deci o să se facă oricum normal un episod după ceva timp, așa că sper că o să ne audăm mulți și cred că o să jucăm, dacă pot, până atunci o să jucăm pe calculator ceva Minecraft și după aceea pe tablete ceva, nu știu, încă mă mai gândesc, dar zic eu așa ideea asta, o să jucăm Minecraft, ceva GTA, San Andreas, dacă putem, ceva joculețe, ceva distractiv. Și mâine, cred, sau astă seară, nu știu, o să filmez un episod de Five Nights at Freddy's. Dacă îmi reușește. Deci, da. Dacă reușesc, o să vă aștept un episod de Five Nights at Freddy's. Sar de pe balcon. Tu sari de fiecare dată, deci nu mai zice. Ignorați-o când zice sar de pe balcon. Ce s-a
întâmplat? Am căzut în groapă. Tu ești dusă cu pluta. Eu din greșeală. Hei, Scuze, nu mă lovi? nu asta vreau. Păi bine, pa! Ai ceva blocuri? Da? Tu folosești lemn? Hei! Ce? De ce ai ascopat gaura? Păi am ieșit. Dar și eu vreau să ies. Păi ieși. Patrick! Da. Parcă văd că mai cad odată în groapa asta. Deci da, o să nu rămânem pe asta, am vrut doar să vă prezint. De fapt, jucăm pe asta, doar că o să mai intrăm pe una, un pic, vreo 2-3 minute, pe la sfârșit, să vă arăt o casă a ei. S-a făcut, bine. Așa că, da. O să mergem imediat, dar mai întâi avem ceva treabă. Tu ce ai făcut, Lena? Lasă-o pe altă. Îs curios de ce vă vreau să arate bine. Să-mi ziceți să rămână așa, dacă sigur o să mai facem episod. Deci să-mi ziceți să rămână așa sau nu. O să vedeți. Uitați, înconjurăm cu frunze. Ce frumos! Mie-mi place. Sunt pe frunze. Eu mă duc de pe tine pe frunze. O să aibă și ea un canal de YouTube. O să-i fac eu. Dacă vrea. Vrei un canal de YouTube? Da. Bine, o să mai vorbim despre asta. Poate la 8 ani. Peste... O să am 7 și o să am 8. Bine. Da. Ai ceva pământ la tine? N-am. Stai un pic că iau eu. Să-mi zici dacă vreți episoade cu fața mea. Adică facecam. Am trecut peste tine. Am observat. Scuze. Mulțumesc. Povește-mă. Stai. Petra, stai un pic. Hai în casă să dormim. Bine? Mulțumesc că m-ai lovit. Facem Să revin. Bun, am revenit, am avut ceva probleme. O să încheiem episodul peste 3 minute pentru că trebuie să mergem undeva. O să-l pun pe YouTube și o să vedeți partea a doua peste ceva timp. Dar vă promit, o să fie și partea a doua a episodului. Bun, deci, cam asta a fost. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Zi pa! Pa, pa!